Prima zi de școală le-a adus venituri bune vânzătorilor de flori. Fiecare copil s-a dus la școală cu un buchet de flori pentru dascăli. Comercianții însă spun că se simte criza. S-au vândut flori, însă veniturile nu au fost la fel de mari ca în anii trecuți. Și asta pentru că părinții au cumpărat buchete mai ieftine, cu 5 sau 10 lei. În curțile școlilor nu era copil la festivitatea deschiderii noului an școlar care să nu fie avut în mâini un buchet de flori pentru dascăli. Însă comercianții spun că anul acesta, din cauza crizei, mai mult a contat gestul și asta pentru că sibienii nu au mai fost cu dare de mână ca în anii trecuți. Cumpăra cel mai bine. Cel mai mult buchete la 5 lei. Anii trecuți se vindeau numai buchete așa mari, la 20 de lei, la 25 de lei, la 50 de lei. Anul ăsta n-am vândut pe ziua de azi niciun buchet așa mare. Cea mai mare trecere au avut-o buchetele care au costat 5 lei sau buchetul de trandafiri cu 10 lei. Mai puțin sibieni au optat pentru crin sau alte flori a căror preț s-a ridicat la 25-30 de lei. Se cunoaște, an de criză și n-are lumea bani. Foarte prost. Buchete la 5 lei, maxim 10 lei buchetul. Nu, n-are lumea bani, nu sunt bani. Fost aprovizionați, dar nu ne-am așteptat să nu fie vânzare, să știți. Față de anii trecuți, în urmă, a fost mai vânzare. Anul ăsta se cunoaște criza, mai puțin. Chiar și așa, comercianții au avut parte de vânzare în aceste zile și de venituri bunicele, chiar dacă nu au fost la așteptările lor.